Bă, fratele meu, am intrat și eu aici, live pe Trovo. Bă, eu de când n-am intrat și eu live pe Trovo, adică n-am intrat până acum live pe Trovo, suntem aici în biroul meu. Da, am văzut ceva, deci, mamă, sunt foarte bucuros, boys. Deci, așteptăm să intrăm mai multe oameni să le spun totul de ce sunt eu bucuros. Trebuie să vedem câte ceasul este. Mamă, 6 este ceasul. Bă, acum live, bă, la ora 6. Bun, a intrat 95 de oameni, hai să vă spun, deci sunt foarte bucuros că am făcut 70 de like-uri, boys, la 100 de like-uri o să fac și partea a doua și dacă fac și 200 de like-uri o să mai fac și partea a doua. Ai 115 de abonați, da, știu. Ce vrei să faci tu pe live-ul ăsta? Pe live-ul ăsta vreau să ne stilistăm. Ne dăm și noi cu parfum. Deci este prima mea zi care intru și eu live aici pe zonă. Bun. Bună. Ce zoci, te zoci. Bă, nu. Ce fel de zoci, te zoci. Ce fel de zoci jucăm astăzi. Stai că m-am încurcat în cuvintele astea. Nu o să ne jucăm niciun joc, că eu nu vreau să mă joc jocuri cum fac videoclipuri. Cum te numești în realitate. Nu o să zic. Ai un nou abonat, adică eu. Cum bă, ia? Ai un nou abonat, adică eu. Pare rău, boss, dacă nu te-am văzut. Ai un nou abonat, adică eu, boss. Avem și noi 115 acum. Zi, avem? Avem 115. Da, avem, boi, bine! 115, mai avem puțin și facem 200 de abonați. Ia, la like-urile alea, 70, 72, hai mă, 73, 77, hai bă cu like-ul blană, 82, 85, 90, hai cu like aici blan dacă facem 100 de 100 de like-uri la videoclipul ăla. Deci sar în sus. 96, 99, bine boys! Bine, 100 de like-uri, 102, 103, gata. Bă, bine boys! Am făcut boys 100 de like-uri. Să mă pun mai aici. Bravo Mario, vupă-mă. Bă, bine, bă, o să mă duc până la baie de bucurie. Nu știu, nu mai am cuvinte să vă spun. O să vă las aici, o să mă duc și eu pe la baie. 115 deja. Hai să ne ducem.
să ai niciun vlog. M-am dus eu până afară la baie. Bă, nu vine să cred, mă. Dacă facem 200 de like-uri, deci mâine o să vezi partea a doua. Mâine o să vezi partea a doua. Sau o să încerc să rup tricoul ăsta de pe mine. Dacă facem 200, boys, dacă o să facem 200, rup tricoul ăsta, nu știu, să văd dacă pot. Hai, 129, bucurie aici pe chat, bă, aici Petrovo. Am intrat aici Petrovo, nu pe chat. Hai să vedem. 130. Bine, mai 30 like-urile. Nu-i nimic. Hai să vedem. Hai să vedem, boys. 135. Eu sunt pregătit deja să rup tricoul ăsta de pe mine. Sunt pregătit deja. Hai să vedem. N-ai curaj. Am curaj, băi, să văd dacă pot să rup tricoul ăsta de pe mine. Bă, dacă încerc să rup, o să încerc să dau din el până rupă. 146, 48. Hai, bă, cu like-ul, bă. Mâine o să vezi partea a doua. Hai să vedem. O să rup și tricoul. O să arunc și cu cărți. O să aruncăm și cu cărția asta. 159. Hai, bă, cu like-ul la blană, boys. Hai cu like-ul blană. Eu, deja dacă facem și 200 de like-uri, deci, mare bucurie ce am mine. Rup tricou de pe mine, boys. 179. 180. 182. Hai, bă, cu like-ul blană, boys, dați-mi like acolo. 105, 194, 197. Mai avem că puțin. Hai să vedem. 198. 199. 200 de like-uri! Bă, da, de ce nu pot să rup tricoul ăsta? Gata, putem. L-am rupt și eu, nu-i nimic. Nu știu dacă vedeți. Mama, spuzurat de gât, boys. De nu vine să cred, boys. Am făcut 200 de like-uri. Bă, boys. Bine. Bucurie aici pe chat. O să revenim în alt episod, deci sunt foarte bucuros că am făcut 200 de like-uri. Ăsta am vrut, boys. Ăsta am vrut pe ziua de azi. Ce să mai spun? Hai, o să fac mâine partea a doua și mai fac și târziu un videoclip. Pa!